Liderul PNL Suceava, Gheorghe Fluture, a fost duminică la Târgul de Cai la Gheață, de la Trei Movile, pentru a vedea animalele și a sta de vorbă cu crescătorii. Fluture a declarat că este un iubitor al cailor, fiind și proprietarul unui armăsar din rasa lipițan, care se numește Napoleon și care îl trezește în fiecare dimineață la ora 6. Plină toamnă, Târgul de Cai de la Trei Movile, în inima Bucovinei. Un târg superb. Mă bucur că bucovinenii noștri au luat această inițiativă să organizeze târguri. Și aici văd că vin oameni din Ardeal, au venit din Cluj, din Sibiu, din Mureș, din Iași, Vaslui, Galați, plin de oameni crescători de cai. Un loc unde poți să schimbi păreri despre crescătorii de animale, despre greutățile lor. E și un târg unde poți să cumperi un cal. Am venit cu drag pentru că sunt și eu un modest crescător de cai. Acasă la mine dimineața după ora 6 n-am nevoie de ceas deșteptător. Napoleon, armăsarul lipițan, cu copita bate acolo într-o țavă pentru că așteaptă porția, așteaptă găleata de ovăs sau de porum. Știu ce înseamnă calul, înseamnă frumusețe, forță, sănătate, credință în fața omului și în ultimul timp este folosit tot mai mult de frumusețe, de paradă și de divertisment. Astea toate îmbinate în frumoasa Bucovină atrag și mai mulți turiști și felicit pe crescătorii și pe iubitorii de animale și de cai că vin să vadă această frumusețe vie care este lăsată pe pământ de bunul Dumnezeu.